Bine ați venit la show-ul vostru preferat! Anima Forever. Eu sunt Mara, medicul vostru veterinar de încredere și astăzi vă vom dezvălui unul dintre cele mai răspândite mituri legate de câini. Haideți să vedem care este acesta. Poate saliva unui câine să vindece rănile? De multe ori aud despre acest subiect discutat între prieteni, cel mai des sub forma unui sfat, precum: vai, ce rană urâtă ai! Ar trebui să lași pe Bruno să te lingă și o să vezi cum o să dispară. Cum nu este frumos să te bagi în discuțiile altor oameni, nu am intervenit, dar sper cu ardoare ca proprietarul lui Bruno să intre în lumea Anima Forever și să afle că saliva unui câine nu este deloc indicată să ajungă pe răni. Aș dori să sparg în mii de cioburi ideea acestui mit, deoarece saliva unui câine, a unei pisici sau a oricărui om sau animal nu este deloc indicată să ajungă pe răni, zgârieturi sau pe nicio iritație de pe piele. În gura unui câine sau a unui om se pot găsi aproximativ 600 de specii de bacterii. Aceste bacterii poate nu fac rău dacă ajung la tine pe pielea intactă, însă sunt anumite bacterii, precum cele din genul Pasteurella, care dacă ajung pe răni deschise, pot deveni patogene. Asta înseamnă că rana ta se poate infecta. Cu acestea fiind spuse, vă voi răspunde și la întrebarea: este gura unui câine mai curată decât a unui om? Răspunsul la această întrebare este nu. În gura unui om se pot găsi la fel de mulți germeni, doar că noi, oamenii, avem un microbiom mai diferit față de cel al câinilor. Asta este singura diferență. Adică, ce vreau să spun este că nici saliva ta, a câinelui sau a pisicii tale, nu este benefică pentru răni. De-a lungul timpurilor, egiptenii sau grecii antici foloseau saliva pentru diferite terapii curative. Ei bine, această credință nu era total greșită. Animalele au tendința să se lingă odată ce sunt rănite. Prin lins, aceștia își îndepărtează murdăria de la suprafața rănilor, lăsând rana curată și expusă la oxigen. Este acțiunea cea mai la îndemână pentru animale ca să-și poată curăța rănile. De multe ori, patrupezii noștri nu știu când să se oprească din lins și o vor face excesiv pe zone pruriginoase, pe iritații sau pe răni. Vă rog frumos, dacă vedeți un astfel de comportament la câinele dumneavoastră, nu îl lăsați să o facă, deoarece prin linsul excesiv acesta se poate irita și astfel poate să facă mai mult rău decât bine. Dacă vedeți că nu vă ascultă, nu este nicio problemă. De aceea există colierele sau așa zisele gulere elizabetane. Saliva mai are însă și o proprietate foarte importantă. Aceasta conține o enzimă numită lizozim. Lizozimul este o enzimă bacteriolitică care se găsește în cantitate foarte mare în secreții precum lacrimi, mucus, salivă, lapte, iar aceasta se poate găsi în cantitate foarte mare în albușul de ou sau în laptele de măgăriță. Această enzimă are puterea de a distruge peretele celular a anumitor bacterii, deci poate fi considerat ca și un antibiotic natural. Dacă saliva ar conține doar această enzimă minune, ar fi minunat și am putea să lăsăm pe Bruno în fiecare zi să ne lingă pe orice zgârietură. Însă, din păcate, nu este așa și de aceea linsul poate crea mai mult rău decât bine. Aș vrea totuși ca Anima Forever să nu vă lase cu un gust amar după acest episod și să vă fie frică să-l mai lăsați pe Bruno, Rex sau oricare ar fi el să vă mai pupăcească. Dacă sunteți un om sănătos cu o imunitate puternică, puteți să lăsați să vă lingă toată ziua, atâta timp cât pielea dumneavoastră este intactă. Dacă nu vă deranjează pupăcitul, nu refuzați afecțiunea câinelui dumneavoastră. Oamenii de știință ne-au arătat că iubirea dintre un om și un câine face ca nivelul unui hormon numit oxitocină să crească atât la el cât și la tine. Acest hormon are proprietatea de a scădea frecvența cardiacă, de a reduce stresul, cât și anxietatea din corp. Așa că lăsați băluțele să curgă atâta timp cât vă culcați liniștiți și fericiți la sfârșitul zilei. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să dați un like, share și subscribe și până data viitoare nu uitați să vă iubiți animăluțul!